Cameraman sau? Sunetele? Da. E așa de bună apa. Ești un bebe cam mare. Ia stai încă o dată. Ai luat ceva? Ai luat ceva? Nu, n-ai luat nimic. Bravo, tata! Expir și pune din zona noastră. Ah, ok, ca să nu... 1, 2, 3 și... Ce-a fost asta? Sunt niște fetițe. Ce chinuială! Știți că noi... Știți cu cine seamănă cu vărul It din familia Eden?